Se spune că magia albă este o modalitate de a manipula energiile ce ne înconjoară, cu scopul de a îndeplini anumite dorințe sau de a rezolva problemele pe care fiecare dintre noi le are la un moment dat. De câte ori nu ai ajuns într-o situație disperată în care te gândeai că singura soluție ar fi ajutorul unei vrăjitoare inițiate în tainele farmecelor și poțiunilor miraculoase? Numele meu este Elena Laura. Sunt din Ploiești, am 38 de ani. Dețin cele mai puternice ritualuri de scântece. Nu recunosc cărțile de tarot, bobii, cafeaua, iar eu, din strămoși și mei, bunici, străbunici, recunoaștem cărțile țigănești, ceara, cositorul, smirna, tămâia, pentru dezlegări de farmece, de blesteme și de cununi. Am cele mai puternici leacuri de dezlegări de cununii. Sunt unica prezicătoare, tămăduitoare, clară văzătoare și vindicătoare, care prezic cu exactitate trecutul, prezentul și viitorul. În România există sute de anunțuri, site-uri și chiar bloguri ce promovează serviciile unor așa zise vrăjitoare de magie albă, dar câte dintre acestea sunt autentice? Toate promit că se pricep să lege și să dezlege, să vindece, să amelioreze o situație sau să influențeze în bine rezultatele unui examen sau interviu, iar multe persoane au avut încredere în ele și nu s-au ales decât cu promisiunile inițiale. Dar știi și tu vechea zicală, fără foc nu iese fum. De ce s-ar scrie atât de multe cărți, articole? De ce s-ar vorbi atât de mult despre magie dacă nu ar exista undeva un sâmbure de adevăr? De ce oamenii ar continua să creadă în astfel de practici dacă nimeni nu ar fi obținut niciodată vreun rezultat? Care este de fapt esența magiei? Eu, mama Elena, dețin această icoană sfântă, lipovenească, de 400 de ani, care mi-a fost dăruită de baba Leana, care a trăit 107 ani, ea fiind din Bulgaria, care a prezit cele mai puternice cutremure, catastrofe, chiar și accidentele din New York. Magia albă reprezintă un sistem religios de credințe și un set de practici. Vrăjile, care se presupune că schimbă în bine cu ajutorul puterii zeilor, zeul și zeița cu toate fațetele lor puterile propriei persoane sau lumea din jur. Foarte important, magia albă se referă la puterea binelui și îndepărtarea răului. Sufletul omenesc este o lucrare a lui Dumnezeu atât de amplu gândită, încât mintea umană nu-i poate cuprinde în întregime taina. Dumnezeu, meșterul desăvârșit din veșnicie, a creat această artă cu scopul de a avea alături pentru totdeauna. Dar omul, prin ispita insuflată de cel rău, s-a îndepărtat de voința sa dumnezeiască, ajungând pierdut în lumea de jos printre cele materiale și căutând cu ardoare dragostea de la început, nereușind însă de a o percepe și a o conștientiza în întregime. Cum se potolește vântul cu pământul, soarele din cer, așa se potolească rău făcătura, trimisătura, tot ce a fost la tot ce a fost ca la carte mult împovrat. Eu dezleg acest lucru necurate prin lucruri sfințite cu Maica Domnului, cu Iisus Hristos. Doamne, binecuvintează numele Tatălui și a Sfântului Duh, amin. Fiindcă în acest loc, de sute de ani, este lucrări cu magie neagră, cu lucruri necurate. Iar eu, Elena, tămăduiesc aceste lucruri necurate. Prin tămăduirea mea și prin această cruce sfântă, tămăduiesc aceste farmece, aceste vrăji, aceste blesteme, să rămână acest castel curat și luminat ca Maica Domnului lăsat. Cum se potolește vântul cu pământul, soarele din cer, așa să potolească vrăjile, farmece, necuratul. Tu, necuratele care fugi, la această cruce să fugi și să năvălești la această lucrare. Cine te-a legat cu una te dăsleg cu două. Cine te-a legat
cu 2, te dăzdeci cu 3, până la 99 de ani. Să fii dezlegată. Iar numele lui Elena este în toată lumea pentru prezicerea ei. Prin dezlegare curată și luminată să rămână luminată ca Maica Domnului lăsat. Să face prezicere de toată familia, de tot neamul. Maria, pentru tine am venit aici să fii lepădată de rău, de farmece. Aurelia, pentru tine care tu ești fermecată din cap până picioare, iar eu te dăzdec în numele Tatălui și al Sfântului Duh, amin. Să ai dăzdegare nu până anul pe 2 și pentru toată restul dăzdegare. Această năzuință permanentă spre dragostea lui Dumnezeu este lupta noastră de zi cu zi, suferința fiecăruia dintre noi, pe care nu o putem opri decât numai în brațele Tatălui Ceresc, cel ce ne așteaptă răbdător să mergem pe calea cea dreaptă. Mama Elena nu dorește altceva decât ca noi să găsim calea cea dreaptă și să ne tămăduim de toate bolile trupești și sufletești. Mama Elena este înzestrată cu har dumnezeiesc pentru a tămădui bolile, pentru a aduce în viața ta dragostea, fericirea și liniștea. Ea are puteri moștenite de la mama Leana din Bulgaria, care a trăit peste 100 de ani. Mă numesc Marius Nicolae din județul Arad și sunt bolnav de 12 ani de epilepsie și am umblat până doctori, până biserici și a trebuit să apelez la mama Elena ca să mă pot vindeca. Urma de cineva, bineînțeles, de la biserică, decât până dânsa ar trebui să scap. Și atunci, de vreo 3 luni de zile, de când am apelat la dânsa, nu mai am criză. Am început să mă vindec. Doamne, binecuvintează numele Tatălui și a Sfântului Duh, amin. Numele de Marius Nicolae să rămâi curat, să rămâi iluminat ca Maica Domnului lăsat. Cum se potolește vântul cu pământul, soarele din cer, așa să se potolească diavolul care e băgat în corpul tău, în inima ta. Pierd satană din inima lui, din sufletul lui, să rămână curat, să rămână luminat, ca Maica Domnului lăsat. Cum se potolește vântul cu pământul, soarele din cer, așa să potolească rău de ți-a venit prin spate, de-o venit de la cer, de la pământ, de-o venit din zăpadă, de-o venit din morminte, de-o venit din legătură, de-o venit din trimisătură. Eu, mama Elena, te binecuvintez cu această apă curată și luminată ca Maica Domnului lăsată. Să poți să fii curat, să poți să fii luminat ca Maica Domnului lăsat. Doamne, ajută cu lucru sfânt, cu lucru curat, cu Maica Domnului Iisus Hristos. Binecuvintează cu Doamne această lucrare în numele Tatălui și a Sfântului Duh, amin. Să binecuvinteze. Nicolae, să rămână curat, să rămână luminat ca Maica Domnului lăsat. Doamne, ajută cu lucru sfânt, cu lucru curat, cu Maica Domnului Iisus Hristos. Până aceste lucruri curate, cu Maica Domnului cu Iisus Hristos, te lepă de rău, de farme, de blesteme, să rămâi curat, să rămâi luminat, ca Maica Domnului lăsat. Eu, mama Elena, îți dau acești îngeri păzitori să te păzească de rău, de farmec, de blesteme, de necurat, să rămâi curat, să rămâi luminat ca Maica Domnului lăsat. Iar eu în această vârteniță care lucru la ea noapte, eu dăzleg lucrările mele care sunt legături din cer și pe pământ. Vom fi legat cu piară, de pisică, vom fi legat cu câini, vom fi legat cu sânge de om, să fie dăzlegată și lucrată nu cu un an, nu pe 2 și pentru tot restul vieții. Binecuvintează Tu, Doamne, această lucrare prin acest înger, curat și luminat ca Maica Domnului lăsat. Binecuvintează Tu prin mâinile Tale, cu această cruce sfințită. Eu te dăzleg în numele Tatălui și a Sfântului Duh, amin, să te lepezi de rău, de făcătură, de trimisătură. Doi fi legat de mână de femeie. Eu te dăzleg. Din clipa asta, din momentul ăsta să fii dăzlegat, curățat, nu cu un an, nu pe 2 și pentru tot restul vieții. Ești făcătură, ești trimisătură din corpul lui, din inima lui. Ești din sângele, din spricene, din merele obrazului, din zgârciul nasului. Să ieși să năvălești în clipa asta, să plece rău din corpul lui, din inima lui. Să rămână curat, să rămână luminat ca Maica Domnului lăsat. Amin. Amin. Închină-te, închină-te, închină-te. Sfântul clopot care bate pentru numele Tău și pentru soare.
fii dezlegat de rău, de farmec, de făcătură, de trimisătură. De o fi făcătură de femeie să-i crape țâțele, să-i curgă laptele, până laptele ei să fii dezlegat. Și luminat ca Maica Domnului lăsa zi să-mi ajute Dumnezeu. Doamne ajută zi, cu lucru sfânt, cu lucru curat, cu Maica Domnului, cu Iisus Hristos, să iasă rău din tine, din dinți, din gene, din spricene, din merele obrazului, din scârciunasului. Ia Sfântul clopă de astăzi care bate, să bată pentru fericirea ta, pentru bucuria ta, nu cu un an, nu pe doi, ci pentru tot restul. Eu, mama Elena, care te dăzlect în clipa asta și lucrarea care o ai în rău, mama Aleana, care a trăit 107 ani, Parepa, toate lucrările le aveau aici, în această vârteniță de sute de ani, care mi-a moștenit mie această vârteniță, iar eu, lucrarea ta care ți-am fost rău, eu ți-o îngrop în clipa asta, din momentul ăsta, în această vârteniță.